La Școala Generală Sfântul Gheorghe din Uzdin, astăzi a răsunat clopoțelul pentru începutul celui de-al doilea semestru. După o vacanță de 3 săptămâni, elevii au revenit în băncile școlare. Eu de-abia am așteptat să ne întoarcem în băncile școlare și să învățăm din nou la școală. Care este materia ta preferată? Istoria, geografia, biologia și fizcultura. Vacanța era foarte frumoasă și cred că anul acesta o să fie mai bun. Ai avut niște obligații? Ai citit vreo lectură? Da, am altă carte de la bibliotecă despre mare și am citit acum. Directorul școlii, Octavian Crețu, a avut un mesaj pentru elevi. Elevilor Școlii Generale Sfântul Gheorghe din Uzdin le doresc mult succes în semestrul al doilea anului școlar 2019-2020, să fie activi, să realizeze rezultate frumoase, așa cum au realizat și în anii trecuți. În anul școlar 2019-2020, la Uzdin sunt înscriși în jur de 150 de elevi. Cu un reportaj mai amplu despre Școala Generală Sfântul Gheorghe, venim duminică în emisiunea noastră centrală Magazin TV.